Dacă tu ești concentrat să fii cel mai bun la acel lucru și muncești recurent, constant și ai rezultate, vei ajunge să faci și bani din toată treaba asta. În fiecare zi ai o nouă provocare. O persoană care știe să gătească nu înseamnă că este o persoană care știe să conducă un restaurant. Într-o săptămână, într-o bucătărie profesională, înveți cât ai învățat în 5 ani acasă. Bun venit la We Speak Education, powered by Your Way Advisors. Astăzi avem o discuție despre cum arată succesul atunci când te dedici explorării și învățării continue. Invitatul meu este Alex Cârțu, un profesionist care a reușit să aducă la aceeași masă domenii care, la prima vedere, par să n-aibă nicio legătură. Îl cunoaștem ca Șef Alex și și-a construit parcursul cu multă răbdare, trecând prin diverse etape de studiu și formare. Vorbim astăzi despre ce înseamnă interdisciplinaritatea în viața reală, despre cum te ajută un bagaj divers de cunoștințe să fii cu un pas înainte. Și nu numai despre asta. Bună, Alex, și îți mulțumesc tare mult că ai acceptat invitația noastră. Bună și îți mulțumesc de invitație. Alex, ai un profil academic foarte rar întâlnit în Horeca și mă întreb dacă a fost o strategie conștientă sau a fost parte dintr-o căutare a ta. Cred că a fost mai degrabă o căutare continuă, o căutare de îmbunătățire, pentru că eu întotdeauna am mers după premiza că dacă vrei să știi să faci bine un lucru, trebuie să te documentezi din toate punctele de vedere și să te specializezi și pe ce este conex, astfel încât să îl faci cât mai bine. Și de altfel sfătuiesc, în general, antreprenorii să fie cât mai implicați în business-ul lor. Adică eu nu concep ca îți dau un exemplu, un antreprenor din Horeca să nu știe să gătească meniul, să nu știe să facă cafele, să nu știe să servească la mese sau să interacționeze cu clienții. Întotdeauna trebuie să fii hands-on din toate punctele de vedere. Și cred că asta am vrut să fac. Am urmat o cale și am încercat pe cât posibil să învăț cât mai multe lucruri adiacente pentru a mă perfecționa. Ce anume ai studiat? Poți să ne faci așa un scurt traseu al tău pe zona aceasta academică? Limbi străine, facultate de limbi străine, master în traduceri specializate, psihologie, master în F&B și ultimul pe care l-am absolvit în 2024, master în nutriție și siguranța alimentului în cadrul Universității de Medicină și Farmacie Carol Davila. Mai sunt și auditor ISO 22000, sunt și traducător autorizat. Cam impresionant așa. Da. S-au adunat multe de-a lungul anilor. Chiar dacă am lucrat de mic, am avut filosofia asta că școala nu trebuie abandonată indiferent de cât de multe provocări ai de-a lungul vieții. Școala trebuie să te ții de ea, pentru că ai nevoie și de teoria din spatele practicii. Și cum ai reușit să îmbini cunoștințele din aceste domenii care la prima vedere par foarte diferite, poate chiar separate unele de altele? Cum ai făcut să le aduni împreună? Sunt mulți oameni de părere că școala nu te ajută la mare lucru, că înveți niște lucruri la nivel de teorie și apoi ești lăsat în lume și trebuie să aplici ce ai învățat și de cele mai multe ori, pentru că nu ai învățat ce trebuie aplicat la business-ul respectiv, este literalmente imposibil. Însă școala te învață foarte multe lucruri utile. Te învață în primul rând să fii disciplinat, să lucrezi într-un colectiv, să interacționezi într-un colectiv și să te organizezi. Eu pot să spun că psihologia m-a învățat să citesc oamenii. Atât Universitatea de Limbi Străine, cât și masterul pe care l-am făcut în același domeniu,
pentru că am fost singurul băiat din grupă, m-a învățat partea asta de creativitate, partea asta de a pune întrebări, de a analiza. Lucru care este foarte important în industria ospitalității. Lucrezi cu fel și fel de caractere. Trebuie să-i citești. Când conduci o bucătărie, nu poți să ai, ca și în școală, nu poți să ai o atitudine generală pentru 30, 40, 50 de caractere diferite. Unii reacționează la anumiți stimuli, alții la alți stimuli. Cu unii poți să stai să le explici, alții trebuie struniți de la spate, împinși de la spate. Unii pot face multitasking, alții nu. Unii sunt buni la sarcini repetitive, alții urăsc sarcinile repetitive și ideea este că trebuie să-i analizezi pe toți foarte, foarte bine și să-i pui acolo unde sunt cei mai valoroși. Și cred că asta m-a învățat pe mine toată partea asta academică. Apoi nu mai zic că masterul de F&B m-a învățat tot ceea ce înseamnă parte financiară și analiză. Cursul de auditor m-a învățat tot ceea ce înseamnă HACCP și HACCP aplicat, nu doar teorie. Și nu în ultimul rând, nutriția, pentru că trebuie să înțelegem ce mâncăm, cum mâncăm, când mâncăm, cât mâncăm, ce să asociem cu ce și toate cele. Știi că sunt mai multe curente de gândire, să zicem așa, despre cum ar trebui să se pregătească un tânăr pentru un viitor de succes. Ce îi spune că e mai valoros din experiența ta de până acum, cea de căutare și de îmbinarea cunoștințelor acumulate? Supraspecializarea sau interdisciplinaritatea? E o întrebare foarte bună. Eu cred că în primul rând tinerii din ziua de azi ar trebui să se concentreze realist pe ceea ce le place, pe ceea ce le place palpabil, să își seteze niște așteptări realiste în baza cunoștințelor pe care le au și să încerce să nu mai ardă etape, să nu mai sară efectiv peste etape. Ceea ce ne diferențiază pe noi, generația noastră, de cei de acum, este că noi aveam mult mai multă răbdare, mult mai multă disciplină, mult mai mult respect și eram dornici să învățăm și săream mult mai greu etapele. Acum, în era vitezei, marea majoritate a celor din ziua de azi sunt focusați în mare parte. Ok, sunt și excepții de la regulă, dar marea majoritate sunt focusați pe a face bani repede, pe a face bani mulți repede. Scrolling-ul ăsta obositor pompează dopamină și serotonină ca nimic altceva. Deci nimeni și nimic nu poate ține pasul cu ceea ce se întâmplă în creierul nostru când scrollăm aiurea și este foarte greu să găsești ceva care să le dea aceeași satisfacție. Atunci asta aș spune că trebuie să facă, să-și seteze niște așteptări realiste, să pornească de jos. Marea majoritate s-au autoproclamat ca generația care nu vrea să fie călcată în picioare. Da, e și ăsta un punct de vedere. Dar de cele mai multe ori cei care invocă astfel de lucruri sunt cei care de fapt vor să justifice niște lipsuri. Ca cei care vin și spun că școala nu este utilă și că ei au școala vieții. La fel, încerci să justifici ceva, dar fiecare lucru și are utilitatea sa. Și atunci asta ar trebui să facă ei în momentul de față. Să știe ce înseamnă un internship, să știe ce înseamnă să plece de jos, să își seteze așteptările realist și să nu pună banul pe primul loc. Pentru că dacă tu ești concentrat
cel mai bun la acel lucru și muncești recurent, constant și ai rezultate, vei ajunge să faci și bani din toată treaba asta. Mulțumesc mult, chiar foarte valoros. Tu ai avut așa un periplu profesional foarte diversificat, să zicem așa, și mi-ar plăcea să ne povestești puțin despre asta. Și ce anume te-a motivat? Pentru că mi se pare că la tine asta e cheia, e curiozitatea și dorința aceea de explorare continuă. În ce măsură ți-au plăcut rolurile pe care le-ai avut? Și cum ai ajuns totuși să te simți împlinit în bucătărie? Primul job pe care l-am avut a fost într-un domeniu cu totul și cu totul diferit, care nu are absolut nicio treabă. Tâmplărie, vopsitorie. Apoi de acolo am făcut o bună perioadă, o scurtă perioadă traduceri în perioada de internship din facultate. Tot în perioada de internship din facultate am ajuns să predau la câteva școli, pentru că trebuia să bifez niște ore de practică și am ajuns la British School. Am lucrat la British School aproape de 5 ani și de acolo m-am reprofilat în urma participării la MasterChef, ca să fac așa un rezumat. Și am intrat în bucătărie. Nu m-am oprit doar la bucătărie, evident, am avut nevoie să recuperez foarte multe lucruri, pentru că bucătăria de acasă nu se potrivește cu bucătăria profesională, n-are nici în crin, nici în mânecă. Într-o săptămână, într-o bucătărie profesională, înveți cât ai învățat în 5 ani acasă. Și mi-am dat seama că sunt în urmă, că am foarte multe de învățat, că am foarte multe de recuperat, că până la urmă MasterChef este un show culinar și nu o școală culinară care să te învețe anumite lucruri. Și mie întotdeauna mi-a plăcut ori să fiu foarte bun în ceea ce fac, ori să fiu într-o încăpere înconjurat numai de oameni de la care am ceva de învățat. Tot ca să mă ajute să fiu cel mai bun în ceea ce fac. Nu mă consider cel mai bun, dar mă consider bun. Adică intelectul este ceea ce apreciez cel mai mult la mine. Însă vezi tu toată partea asta pe care am învățat-o de-a lungul anilor, de la tâmplărie, vopsitorie, traduceri, subtitrări, predat și așa mai departe, m-a ajutat să devin omul de astăzi. M-a ajutat ca în business-ul de consultanță la cheie în domeniul ospitalității, să înțeleg și ce înseamnă un șantier, să înțeleg ce înseamnă niște autorizații, să înțeleg ce înseamnă un flux funcțional. Când discută un electrician cu mine și îmi explică niște lucruri, să le înțeleg, sau la fel să pot să fac traseul unor instalații și să discut cu ei de la pompă la înclinație, pentru că m-am lovit de ele de-a lungul anilor când făceam toată treaba asta cu tâmplăria. Încă ajungeam fiind preponderent baruri, restaurante și așa mai departe, ajungeam în diverse șantiere unde se construiau baruri, restaurante, cluburi și noi eram întotdeauna ultimii cu mobilierul. Și trebuia să fii atent, să respecti foarte multe, să ții cont de absolut toți, de electrică, de instalatori, și intrai vrând nevrând în discuții cu ei. Și trebuia să ții cont de ceea ce ziceau ei ca tu să te poți desfășura și să montezi totul ca la carte. Și asta nu se uită. Și te ajută absolut. De la oricine poți să înveți ceva. Ce te atrage cel mai mult la Horeca? Horeca e o industrie foarte frumoasă. Păcat că în România este cea mai încercată industrie, cea mai lovită, cea mai atacată de tot ceea ce înseamnă sistem de control și guvern, taxe și așa mai departe.
Ei cred cu desăvârșire că noi învârtim banii cu lopată în această industrie, dar adevărul este altul. Ne batem pe marge de 5, 6, maximum 10% de profitabilitate în această industrie. Dar revenind la întrebarea ta, ce mă atrage foarte mult este că în fiecare zi e o nouă provocare. Iar eu nu sunt omul lucrurilor repetitive, consider că sunt om de creație și asta îmi place foarte mult. Niciun business nu seamănă cu celălalt, niciun spațiu nu seamănă cu celălalt, niciun concept nu seamănă cu celălalt și fiecare vine cu provocările sale și asta îmi place extraordinar de mult. Și nu știu câte industrii poate să-ți ofere chestia asta. Și cel puțin pe parte de service este adrenalina. La fel. Serviciul poate da dependență. Sunt mulți oameni care sunt dependenți de a la carte, de serviciul ăla rapid, de fluxul ăla continuu, pe care dacă îi scoți din acel serviciu și muți într-un alt tip de business, mai liniștit, catering, producție industrială, proceduri multe în spate și așa mai departe, nu se adaptează. Dar asta îmi place la Horeca. Și dacă e să ne referim strict la arta culinară, care sunt rolurile pe care le consideri tu cele mai complexe, din punct de vedere cognitiv, pentru că pot fi complexe și în alte sensuri? Vezi tu, eu nu văd bucătăria doar ca mâncare. Pentru mine, o persoană care știe să gătească nu înseamnă că este o persoană care știe să conducă un restaurant. Și asta o spun din experiență, pentru că eu am fost inconștient. Eu la un an experiență Horeca, eu am deschis restaurant. Și după 3 ani l-am vândut. Și am deschis restaurant cu ce am reușit să acumulez într-un an de zile, cu ce am putut să învăț și să văd și să aplic și cât mi-a mers mie mintea. Și apoi l-am vândut. Ok, într-un profit mic, dar l-am vândut pentru că nu mi-am negociat atunci contractul de chirie foarte, foarte bine și nu mai puteam să mai susțin o mărire de chirie, care a venit după 3 ani de zile. Vezi tu, dacă știi să gătești, asta nu înseamnă că poți să manageriuiești un restaurant. Poți să te ocupi de el. Și business-ul ăsta de Horeca este probabil unul dintre cele mai râvnite. Mulți din alte industrii își doresc să aibă un restaurant. Cunosc IT-ști, cunosc medici, cunosc arhitecți care zic, băi, mi-aș deschide un restaurant, mi-aș deschide o cafenea, știi? Mamă, fac un cheesecake demențial, mi-aș deschide o cofetărie, mamă, numai cu cheesecake-uri, Nu, este ultimul lucru pe care trebuie să-l faci. Trebuie să știi, în primul rând, să înțelegi cifre. Și cine vine și spune că pe mine nu mă interesează cifrele, pe mine mă interesează produsul și așa mai departe. Nu există așa ceva. Dacă nu știi cât te costă fiecare lucru în orice moment al zilei, ai o problemă. Pentru că, repet, marjele de profitabilitate sunt foarte mici. Trebuie să știi cifre. Trebuie să știi management. Să știi cum să lucrezi cu echipa, să știi cum să-i motivezi, să știi cum să-i recrutezi, Uite, eu sunt foarte atent la atitudinea unor oameni. Angajez un om cu atitudine ok, dar care nu are skill-uri atât de dezvoltate și îl învăț, versus un om care este super pregătit, dar care nu are atitudine ok. Pentru că ți-i strică pe toți din jur. Deci management trebuie să știi. Trebuie să știi marketing și trebuie să înțelegi că marketingul nu este un departament subsidiar, subordonat producției și așa mai departe sau produsului, ci invers. Tu trebuie să te gândești în primul rând cui te adresezi, cui vinzi și abia după să te gândești ce le vinzi. Nu am produsul ăsta și vreau să-l vând către ăștia. Nu plecăm de aici. Plecăm de la cui mă adresez. Cui mă adresez, câți bani sunt dispuși să cheltuie, în ce zonă sunt și așa mai departe. Și abia după. Deci, plus că este un cost pe care foarte mulți oameni îl ignoră.
care este costul tău de a achiziționa un client nou? Păi X, că avem campanii pe care trebuie să le respectăm cu sfințenie, avem colaborări cu influencer, cu X, Y, Z. Și pe mine m-a costat atât să aduc un client nou și abia după comanda X l-am amortizat. Tu poți să amortizezi în funcție de cost și la a treia, a patra comandă să fii pe break-even. Lucruri pe care mulți nu-l iau în considerare. Trebuie să fii și un pic inginer, să vizualizezi fluxul pe care îl construiești în bucătărie, astfel încât să-ți fie cât mai ușor, să poți să scoți comenzile în timp, să-ți faci simulări de combinații, să vezi că tot ceea ce ai pus tu pe hârtia aia poate fi realizabil cu utilajele pe care le ai, să nu stai foarte mult, să nu fii foarte dependent de anumite utilaje, tot meniul să fie împărțit proporțional pe toate utilajele din bucătărie și așa mai departe. Nu mai zic că intrăm într-o discuție interminabilă cu calculat indicele de rotație al scaunului, cu cele mai aglomerate intervale de zi, în momentul în care te apuci și calculezi break-even, tu vezi că de fapt ai doar 4-5 ore aglomerate pe zi și trebuie să te focusezi doar pe orele alea. Cât de des vei putea roti scaunul astfel încât să poți să-ți acoperi toate cheltuielile și să faci un mic profit. E o discuție interminabilă, da? Trebuie să știi că la mijlocul fiecărui lucru, sufletul business-ului, pentru că nu mulți gândesc așa, sufletul business-ului este meniul. Dacă nu ai un meniu bun, gândit ca la carte, pornind de la niște baze comune și devind cu ingrediente puține către o varietate mai mare de preparate, nu vei avea succes, că meniul nu e o suită de lucruri pe care le pui random pe foaie și aștept să se vândă. Nu, trebuie să aibă sens. Și meniul îți dictează cât de repede vei scoate comenzile, care va fi fluxul în bucătărie, câți angajați trebuie să ai, programul de funcționare, indicele de rotație al scaunului. Meniul dictează absolut tot. Utilaje, investiție, tot. Nu canapeaua și masa și ce ai mai luat tu și ce ți-ai mai comandat din afară, lustre din Olanda și așa mai departe. Nu au nicio relevanță. Acestea vin după. Asta vin după, da. Când vrem să fie instagramabil. Exact. În bucătărie, noi, cei din afară, din exteriorul bucătăriei, știm că sunt personalități foarte puternice. Nu știu dacă poți să-mi confirmi asta sau nu. Dar cum faci tu ca lider să îi uniformizezi puțin și să-i faci să colaboreze? Nu poți să ai o atitudine generală pentru toți. Am avut angajați cu care puteam să discut doar în momentul în care lucram cod la cod același preparat. Erau caractere foarte puternice, oameni foarte mișto în esența lor, dar trebuia să treci de primul strat. Cu oamenii ăia puteai discuta doar în momentul în care le arătai că ești mai bun decât ei. După ce făceai chestia asta, ok. You have my attention now. Apoi erau oamenii cu care trebuia să fii foarte empatic. Să le înțelegi problemele, pentru că oamenii din bucătărie petrec uneori mai mult timp în bucătărie, în colectivul respectiv, decât petrec cu familia acasă. Și aia, practic, pentru ei devine a doua familie. Și trebuie să înțelegi, trebuie să le înțelegi provocările, trebuie să înțelegi de ce reacționează într-un anumit fel și, cum ți-am zis, să le vezi potențialul și să îi pui acolo unde își doresc să fie. Să discuți constant cu ei, pentru că sunt și caractere care adună foarte mult în ei și la un moment dat trezești că s-a spart bula și nu știi ce s-a întâmplat și tu ai crezut că totul era foarte ok, iar omul respectiv vrea să plece. Sunt caractere care reacționează numai împinse de la spate. Sunt caractere creative care trebuie întotdeauna să adauge ceva în plus. Și
uneori nu neapărat bine. Și sunt caractere care funcționează doar pe a copia, doar pe a reproduce ceva. Dar unii sunt chiar foarte, foarte buni la chestia asta. Am avut angajați care se reproduceau unul la unul un lucru, trebuia doar să vadă odată cum îl faci și ți-l reproduceau perfect. Trebuie să știi cum să lucrezi cu ei și să ai răbdare. Nu? Mi se pare că a apus era țipatului în bucătărie și a dat cu pumnul în masă. Nu pot să zic că nu se mai întâmplă chestia asta. Se întâmplă, dar se întâmplă mai rar. Mult mai rar. Însă bucătarul nu este o persoană ușoară. Este o persoană dificilă, este o persoană care a văzut foarte multe, este o persoană copleșită de nopți nedormite, de mii de ore de stat în picioare, arsuri, tăieturi, stres dus la extrem și e foarte, foarte, foarte greu, de exemplu, să vii cu un limbaj de corporatist în rândul lor, cu KPIs și cu... știi? Și cu well-being. Da, și cu well-being și... Nu, e foarte greu. În primul rând trebuie să fii acolo, trebuie să înțelegi și de acolo e punctul de plecare, de acolo discutăm. Cum arată rutina unui bucătar, să zicem, în bucătărie? Dacă poți să-mi descrii așa, în linii mari, o săptămână, cam ce înseamnă în materie de ritm, de lucru? Păi uite, hai să-ți dau un exemplu dintr-un restaurant normal, à la carte. Bucătarul este responsabil cu primirea mărfurilor, verificarea, cântărirea fiecărui ingredient, să te asiguri că ai gramajele respective, să te asiguri că se ridică la standardele respective. Apoi, anumite produse trec prin diverse proceduri, igienizare, curățare, etc. Totul se depozitează în frigider. Pe frigidere trebuie să ne asigurăm că sunt curate. Fiecare ingredient este depozitat pe categoria din care face parte, adică nu amestecăm legume cu carne, cu lactate și așa mai departe. Nu, avem frigider de legume, frigider de carne, frigider de lactate, frigider de ouă și așa mai departe. Avem de completat termograme, să ne asigurăm că la fiecare oră frigiderele înregistrează temperatura corectă pe care trebuie să o îndeplinim în funcție de produsul pe care l-am depozitat. Ne apucăm, analizăm ce avem de făcut, ne apucăm de amplas, tăiem, tocăm, în funcție de forecast-ul pe care îl facem noi la meniu, vom vinde atâta X, atâta Y. Îmi toc toate legumele, îmi pregătesc sosurile, îmi fac tot ceea ce am nevoie ca să pot să am serviciul fără probleme, să-mi dureze foarte mult. Dacă am alte lucruri, alte verticale din business de care trebuie să țin cont, de exemplu, mai am niște meniuri de catering pe care trebuie să le duc într-o parte, mai am niște mese care îmi vin acum la prânz sau am un eveniment de făcut și așa mai departe, alea sunt alte lucruri pe care trebuie să le fac în paralel cu serviciul de seară. În paralel cu amplasul meu, ospătarii, barmanii, șefii de sală și așa mai departe se asigură că fac setup-ul complet la sală, de la setup-ul mesei până la igienizarea absolut a fiecărui colțișor de la intrare până la baie. Se asigură că este totul ca la carte, pe care oamenii ți intră și dai drumul la comenzi. În momentul în care, să zicem că trebuie să schimbi meniul, tu te apuci, eu ți-am făcut un rezumat acum, da? Apar fel și fel de probleme la care tu trebuie să răspunzi atunci, pe loc. Pentru că este industria
care necesită să stingi focuri atunci și este industria care îți dă și feedback instant. Dacă trebuie să schimbi meniul, gândește-te că trebuie odată să discuți cu furnizorii. Îți faci în cap niște lucruri în baza utilajelor pe care le ai, în baza oamenilor pe care îi ai, știind fiecare la ce este bun. Discuți cu furnizorii, vezi ce a mai intrat nou pe piață, faci o analiză așa cât de cât a produselor noi. Ți-ai stabilit meniul, discuți cu ei pe parte de prețuri la produse, prețul de listă, după care începi și faci teste. Și testezi randamentul fiecărui produs. Testezi cât scade, cât pierzi, la curățare, la spălare, la procesare termică, la decongelare și așa mai departe. Și afli costul real al produsului. Încă de multe ori se întâmplă să cumperi un produs care este mai scump la prima vedere, dar care scade mai mult la gătit, versus un produs care este puțin mai scump la prima vedere, dar care scade mult mai puțin la gătit. Și atunci, tu ți-ai făcut costul, îți stabilești adaos în funcție de fiecare factor, de la labor cost, food cost, agregatori, marketing, packaging, transport, etc. Deci toate lucrurile astea trebuie să-ți intre în costul produsului. Și adaugi o marjă în funcție de cât percepe restaurantul. Și după ce ai făcut chestia asta, ce îmi place mie să fac și mulți nu fac acest lucru, este să facem 2-3 simulări de prânzuri sau serii în care invităm apropiați, invităm clienți fideli și așa mai departe și dăm drumul pe meniul nou. Și atunci luăm feedback, vedem ce le place, ce nu le place și vedem și unde trebuie să îmbunătățim în bucătărie. Pentru că dacă te trezești că ai foarte multă încărcătură pe un utilaj și aștepți comenzile se adună în altă parte și nu poți să dai drumul la ele pentru că sunt dependente de acel utilaj și ajungi la timp de o oră și jumătate, 2, ca să scoți niște comenzi, atunci trebuie să vii să faci niște ajustări. Și astea poți să le faci doar după ce ai făcut niște teste. Dar, ți-am zis, sunt challenge-uri și challenge-uri. Mi se pare foarte valoros că ai spus că în Horeca feedback-ul e instantaneu. Da. În ce măsură e permisă greșeala și cum te recalibrezi după? Atât în bucătărie cât și în partea de business. Că sunt greșeli și greșeli, mai mici sau mai mari. În general, cred că contează foarte mult cine te evaluează. Asta e din punctul meu de vedere. Aici plecăm. Că dacă te evaluează cineva care nu are know-how, dacă tu știi că ai făcut un lucru ca la carte, iar cel care te-a evaluat nu are cunoștințele tale și te-a evaluat greșit, vezi, atunci nu sunt de acord cu feedback-ul respectiv. Dacă feedback-ul este pertinent, critica este constructivă, atunci îl iau, îl accept și văd ce pot să fac în privința asta. Primesc feedback-uri, le analizez, uneori am eu dreptate, alteori nu. Trebuie să acceptăm când greșim, dar să fim și realiști. Pentru că de multe ori se întâmplă ca unii clienți să fie subiectivi, să nu știe ce vor, să înțeleagă greșit și să dea un feedback greșit. Și la fel de multe ori se întâmplă ca angajatul posibil să aibă o zi proastă sau posibil să fie încăpățânat sau să nu înțeleagă că chiar a greșit și lucrurile să escaladeze. Pentru mine întotdeauna a contat cine îmi dă feedback-ul. Eu tolerez absolut orice dacă este fondat. Tolerez o persoană arogantă, tolerez o persoană dificilă, o persoană arțăgoasă, ciufută, tolerez nervi, stres, etc., dar trebuie să ai dreptate, trebuie să fie fondat. Aroganță din asta așa pe nimic, nu prea rezonez cu asta.
Am un sistem defensiv, aș putea zice, în care dacă m-ai călcat așa puțin pe codiță, să folosesc toate instrumentele pentru a-ți arăta care este de fapt poziția pe care ar trebui să o ocupi. Știi? Da. Instrumentele din bucătărie? Nu, instrumentele argumente. Da. Ai spus că întotdeauna ai încercat să fii bun în ce faci, sau cel mai bun. Face parte și eșecul din povestea asta și cât de important e să-ți permiți să și eșuezi? Și poți să-mi dai un exemplu de eșec al tău? Eșecul este esențial. Dar vezi tu, nu trebuie să fie neapărat eșecul tău. Poate să fie eșecul cuiva apropiat, al unor persoane din jurul tău. Ideea este să deschizi ochii și să conștientizezi ceva. Într-o lume ideală, cu toții am învățat din greșelile altora. Dar trebuie să fii atent și să încerci să aplici la tine. Să nu zici că mie nu o să mi se întâmple niciodată asta. Eșecul este bun pentru că te scută, te aduce cu picioarele pe pământ. De foarte multe ori îți poți pierde direcția. Poți să crezi că ești cine ești, că ai ajuns unde ai ajuns și că nimic nu te mai poate opri, dar nu e chiar așa. Oricând se poate întâmpla ceva și de multe ori în business mi s-a demonstrat că business-ul, oricât de puternic ar fi, poate fi foarte fragil în momentul în care ne-am confruntat cu pandemia. Am trecut peste pandemie, am găsit soluții, ba chiar am reușit să facem să ne fie foarte bine. Cum? Ne-am adaptat și mulțumesc lui Dumnezeu am avut unde să adaptăm, am avut loc de adaptare și am reacționat repede. Am prioritizat anumite lucruri, am lăsat deoparte ceea ce dintr-o dată nu mai era important pentru noi și am prioritizat în direcția corespunzătoare. Și am avut rezultate pe măsură, pentru că, vezi tu, rezultatul e cel mai important. Rezultatul îți dă certitudinea dacă faci bine ceea ce faci, dacă poți să continui în direcția asta și îți crește și moralul, te ridică, îți dă idei bune, îți dă libertate de gândire, de manevrare și așa mai departe. Apoi a intervenit războiul. Iarăși ne-a arătat că suntem de vulnerabili și a trebuit să pivotăm către alte business-uri adiacente, Horeca. Și noi eram bine poziționați, bine financiar, da, uite, cu natura, cu boli, cu războaie, e foarte greu să te... Taxe, peste taxe, peste taxe, peste taxe. Este un exercițiu de adaptare continuă în această industrie, dar trebuie să-ți permiți să eșuezi. Pentru că dacă ești mult prea dur cu tine și nu-ți permiți să eșuezi, nu o să ai curaj. Nu o să ai curaj să dai drumul la ceva, să dezvolți ceva, să crești ceva. Sunt foarte mulți oameni cu IQ zdrobitor, cu o inteligență ieșită din comun, conexiuni, idei care mai minunate, dar care nu au curajul să facă ceva. Pentru că supraanalizează lucrurile. Ei zic că ar fi un risk manager foarte bun, dar supraanalizarea asta a lucrurilor ție de fapt îți pune piedici. Acum nu zic că trebuie să te arunci cu capul înainte în blind, dar dacă vei găsi întotdeauna o scuză ca să nu faci ceva, pe principiul ăsta că trebuie să fii super ultra precaut, nici nu vei ajunge să faci. Și dacă nu vei eșua, nu vei avea curaj. Sunt oameni care nu au atâtea idei, nu au atâtea posibilități, dar au avut curaj.
și ușor, ușor au remediat lucrurile din mers, s-au adaptat, au învățat pe propria experiență, pe propriul buzunar și au ajuns bine. Adaptabilitatea chiar pare a fi o competență cheie în ceea ce Adaptabilitatea faci. este ceea ce definește românul. Din Dar punctul meu de vedere, românul este ca gândacul după bomba nucleară. Îmi pare rău să spun. Asta e comparația. Eu nu cred că este ceva la care noi să nu ne adaptăm. Noi am fost super, ultra încercați din toate punctele de vedere. Dar noi ne adaptăm la orice. Dar poți să predai adaptabilitatea tinerilor? Pot să o eu cred că ne naștem cu ea. Trebuie doar să ne deschidem așa orizontul. Vezi tu, noi suntem într-o poziție în care am putea fi super, super buni în multe industrii la nivel de Europa. Putea fi chiar la nivelul Poloniei fără absolut nicio problemă. Dar vezi tu, la noi și rata de procentul de șomeri, mai ales în rândul 18-30, este destul de ridicat. Nu prea ne place să muncim. În școală nu se fac materiile de care avem nevoie, nu avem o educație financiară, nu avem proiectare, nu avem coding, nu avem N servicii adiacente, IT și așa mai departe, web design, lucruri care ne-ar putea ajuta. Nu avem gastronomie, Noi încă am rămas la materia din 50-60. Apropo de predare, de materie, dacă ar fi să fii un designer de curriculum, cum ar arăta curriculumul pentru, să zicem, șef excepțional 2026? Cum ar trebui să arate el? Ce ar trebui să conțină? În primul rând, bazele bucătăriei trecem absolut prin tot ceea ce înseamnă baze. În al doilea rând, ar trebui să conțină menu engineering, să știm cum să construim corect un meniu. Apoi, educație financiară. Fără cifre nu faci absolut nimic. Trebuie să știm nutriție. Sunt foarte multe restaurante care au tasting menu, focusate pe fine dining și așa mai departe, care nu pun accentul pe asocieri. Și te duci și mănânci 9, 10, 11 preparate, într-adevăr foarte bune și la care s-au muncit foarte mult, dar în momentul în care te ridici la masă foarte, foarte greu. Deci, obligatoriu, trebuie să știm nutriție, trebuie să știm man management, quality control, HACCP cu sfințenie. Asta ar trebui să fie nelipsite, trebuie să evoluăm, trebuie să existe și dorință de evoluție, că sunt mulți oameni care preferă zona de confort, au obosit, nu mai vor să învețe, nu mai au de ce să mai învețe, așa spun ei, și preferă zona de confort și nu faci nimic cu oamenii respectivi. Dar totul pleacă din școli. Uite că oamenii ăștia, copiii sunt plictisiți la școală. Repet, iarăși, ajungem la ideea de scrolling. Dacă materia pe care profesorul o predă nu se ridică la nivelul informației pe care copilul o obține în momentul în care scrollează, dacă nu se produce această excitație în creier, că n-am cum să zic altfel, nu prezintă interes pentru ei. Chiar noi avem școli Horeca bune în România? Avem câteva școli Horeca bune, își fac treaba bine și cred cu tărie că odată cu concursurile astea culinare s-a ridicat imaginea a ceea ce înseamnă Horeca în România, mai ales în rândul bucătarilor. Pentru că înainte, mai ales după ce s-au închis școlile de meserii, toți trebuiau să facă o facultate. Și toți părinții își trimiteau copiii să facă o facultate. Și de asta suntem și unde suntem în momentul de față. Pentru că nu au înțeles că
lumea are nevoie și de bucătari, și de electricieni, și de instalatori, și de electroniști, și așa mai departe, și de șoferi, de taxi și nu numai. Trebuie să se realizeze un echilibru. Înțelegi? Și asta a făcut televiziunea. Televiziunea a spălat imaginea asta de bucătar. Că eu trebuie să fiu super transparent. Maica mea n-a fost extraordinar de fericită în momentul în care i-am zis că plec de la predat ca să mă duc să fac bucătărie, să gătesc. N-a fost cea mai fericită. Mi-a zis, ai învățat atâția ani ca să fii bucătar? Așa a pus problema. Și sunt mulți care pun problema așa. Îți dai seama că și ea, la rândul ei, s-a educat. Odată cu trecerea anilor, a înțeles că e mai mult decât ceea ce credea ea că este în primă fază. Ai vorbit despre cât de vulnerabilă e industria asta. Cât de vulnerabilă e în fața AI-ului, a roboțeilor de bucătărie, pentru că știm că sunt niște roboței care învârt burgeri, avem și modelul de la Tesla care se dezvoltă. Cum e? Cum simți povestea asta? Eu cred că trebuie să luăm lucrurile astea ca atare și să le folosim acolo unde ne doare cel mai tare. Nu avem cum să oprim evoluția, mai ales când ne confruntăm cu problema asta de personal, că e cel mai mare deficit de personal în industria ospitalității, mai ales în România. Trebuie să ne adaptăm, de asta am început să aducem și oameni din Asia, personal de muncă asiatic, de asta aducem roboți să facă treburile repetitive, pentru că nu mai găsim oameni. Și tineretul nu vrea să vină să facă munca asta repetitivă. Nu înțeleg că trebuie să evolueze treptat, să plece de la un anumit nivel, să înțeleagă o legumă, să o curețe și să înțeleagă toate procesele termice prin care treci un preparat ca să ajungă ce este. Tineretul visează plating, visează modernism, visează doar, stratul ăla de glazură de pe tort. Dar până la stratul ăla de glazură mai avem foarte multă muncă. Eu am zis, cineva trebuie să o facă, că altfel închidem și dăm numai semi-preparate pe care le luăm de la niște fabrici unde mâncarea nu este atinsă de mână de om și totul va deveni foarte, foarte trist. Dar eu cred în această evoluție. Cred că ne putem folosi de tot ceea ce înseamnă roboți în scopuri să ne ajutăm. Nu cred că vor înlocui roboții oamenii. Dar cum o să arate un bucătar în 2035? O să fie mai degrabă, nu știu, designer de experiențe sau programator de procese? Dacă stăm să ne luăm după statistici, după statisticile TripAdvisor, Deloitte, PricewaterhouseCoopers, oamenii merg la restaurant mai mult pentru service, pentru interacțiune, pentru ambianță, pentru toată această experiență și nu neapărat pentru mâncare. Dacă stăm să ne luăm după acest lucru, atunci da, trebuie să fie un arhitect de experiențe, ca să zic așa. Dacă privim, să zicem, business-urile acestea de Horeca în prisma a două direcții. O direcție a restaurantelor în care te duci ca să mănânci, te duci pentru mâncare, și a restaurantelor în care te duci pentru orice altceva, dar dacă mâncarea este cinstită și corectă, vei alege să și mănânci, atunci vom înțelege că vom avea probabil ambele categorii, dar în funcție de căutare, dezvoltarea va fi mai mult pe direcția respectivă. Dar e clar că, după mine, trebuie să fie completă persoana respectivă. Să știe atât bucătărie, cât și să aibă capacitatea de a interacționa cu clientul, de a explica clientului, pentru că clientul devine din ce în ce mai educat, mai ales cu toate călătoriile astea pe care le facem în diverse țări, se educă.
și cererea devine mai complexă și nivelul, standardul trebuie să fie din ce în ce mai ridicat. Trebuie să poți să vorbești cu acei oameni, să iei feedback, să le explici senzorial, gustativ, etc., tot ceea ce se află în farfurie. Aici, da, trebuie să fie mult mai bine pregătiți decât în ziua de azi. Apropo de ce se află în farfurie, hai să mergem și spre farfuriile tale. Cum ajungi să creezi un preparat nou? Adică cum se întâmplă povestea asta de inovație în bucătărie la tine? În primul rând, la mine este un mix între ceea ce se caută în România, un top al preparatelor populare în România, cu ultimele trenduri pe care le vedem în afară și care ar putea prinde aici. După ce am creionat partea asta, intervine partea de sustenabilitate, recurență, constanță în ingredientele respective. Mă asigur că am ingredientele, că am cel puțin 3 furnizori pe ingredientele principale, că altfel nu pot să risc să am un ingredient cheie la un furnizor, iar dacă furnizorul respectiv decide că nu-l mai aduce, eu să am problemă cu acel preparat. Nu pot să depinzi doar de un singur furnizor. După ce fac acest lucru, mă apuc de toată partea de costuri, să văd unde mă situez, dacă costurile se aplică, sunt vandabile către clienții pe care i-am eu, analizând bonul mediu, evident, și după ce fac acest lucru, încep să le testez. Să văd cum se comportă, să văd cum arată în farfurie. De cele mai multe ori fac un meniu cam de 3 ori în medie și întotdeauna îl ajustez în funcție de farfuriile pe care le am. Pentru că poate să arate mai mult sau mai puțin gol și atunci trebuie să completezi și să analizezi, evident, și costul din spate, dacă are sens preparatul să fie mai scump și așa mai departe. Bineînțeles, trebuie să te uiți și cu cine vei găti. Trebuie, dacă faci o consultanță, să te uiți foarte bine că dacă tu pleci din locația respectivă, să existe cineva care să poată reproduce meniul ăla corect și în aceleași condiții în care ai făcut-o tu. Și aș putea spune că de aici începe greu. Asta e partea simplă. Dar după, în momentul în care iei feedback-uri, în momentul în care trebuie să faci schimbări, în momentul în care observi că ceea ce tu ai crezut că se va întâmpla cu meniul ăsta, de fapt, e chiar așa, e altă realitate. Și în momentul în care trebuie să facem niște meniuri care au ca scop nutrițional, cum a fost ghidul alimentației sănătoase în școli și grădinițe, la care am muncit 15 persoane 6 luni, acolo am plecat de la partea nutrițională, folosind o aplicație în care ne-am scos macronutrienții în parametri în funcție de gradul de vârstă și fată-băiat. Am plecat de la partea nutrițională generând niște rețete fictive, să fim ok în acești parametri. Le-am testat și îți dai seama că de cele mai multe ori teoria nu se pupă cu practica. Dacă într-o rețetă scrie că trebuie să gătești X grame de carne cu o picătură de ulei, că așa trebuie nutrițional, în realitate nu e posibil. Și atunci am făcut ping-pongul ăsta până am ajuns la rețetele optime, 6 luni de zile și cred că am gătit unele dintre ele și de 15-20 de ori. Wow. Da, îți dai seama. Nu arăta bine. Prima fază. După care reglai ce însemna aspect, nu mai era macronutrițional ok. Reglai aspect și macronutrienți, nu mai era ok din punct de vedere cost. Reglai cost, macro, aspect, nu mai era ok din punct de vedere cantitate. Ba era prea mare, ba era prea mică. Reglai și cantitate, nu mai era ok din punct de vedere diversitate.
că dădeai următoarea zi același lucru. După care reglai absolut tot și vedeai că nu intra în caserolă. Sau că era prea puțin pe farfurie. Sau că, da. Bun, și după ce reglai 15-20 de factori de care trebuia să ții cont, ajungeai cu el în școală la testare. Și vedeai că copiii nu-l mănâncă. Și te întorceai cu feedback și ziceam, ok, prea mult verde, prea mult maro. Schimbăm. Roșu, galben și portocaliu, am modificat asta. Iarăși, mergeam în școală și până la urmă, în școlile particulare în care am implementat meniu, avem o rată de satisfacție de 87%. Wow, asta este enorm, mai ales când ne referim la publicul foarte cel mai tânăr. critic public. Exact. Da. Cel mai dur. Da. Ok, deci creativitatea nu e chiar spontană în bucătărie, e o întreagă strategie conștientă, complexă, e un proces. E o creativitate controlată. Foarte controlată. Aș putea spune. Da, trebuie să ții cont de foarte multe lucruri și imaginează-ți că la capitolul consultanță avem discuții cu bucătarii care trebuie să implementeze meniul și vin și ne zic, dar de ce ați pus ingredientul X în rețeta asta? Că nu se pune. Și îi zici, da, dar am pus ingredientul X ca să pot să trag din ingredientul Y, care e mai scump, și să pot să ies în parametrii de preț. Sau am pus ingredientul X pentru a câștiga o zi de valabilitate. Dacă vorbim de un produs care urmează a fi listat în retail, cel puțin în retail, termenul de valabilitate este esențial. Buyerii vor veni și vor cere produse care au minimum 10, 12, 14 zile. De acolo discutăm. Înțelegi? Și sunt foarte multe lucruri de care ei nu țin cont. Ei la prima vedere vin și zic că asta nu e ok sau asta nu se face așa sau asta. Dar în spatele fiecărui ingredient fiecărui preparat sunt niște explicații pertinente. Wow. Da, nu știu, acum tinerii care urmăresc această conversație și să zicem că ar fi tentați să intre în industrie, poate să spună, wow, e totul mult prea complex și să dea un pas în spate. Ce le spune acestor tineri care s-ar putea să se sperie? Le spun următorul lucru și nu ține doar de industria ospitalității. Le spun așa, nimic de însemnătate nu este ușor. Absolut nimic. Dacă vrei să faci ceva bun, ceva măreț, ceva care să rămână memorabil, să te ajute și pe tine ca om și pe ceilalți din jur și ulterior să vă ajute să vă îndepliniți scopul suprem de a face bani, atunci trebuie să munciți, să vreți să fiți mai buni pe zi ce trece, să dați tot ceea ce este mai bun din voi și o să vedeți rezultate. Dacă ai ști de câte ori ar fi trebuit să mă desumflu și să îmi pierd speranța și să cad să nu mă mai ridic și să iau pe alte drumuri, nici n-am degete la mâini și la picioare. Ai o tentativă de renunțare? Cel puțin de care știu eu. Am avut foarte, foarte multe. Dar, vezi tu, m-am scuturat și am zis, ok, sunt bărbat, trebuie să mă adun și să fac ceva în direcția asta. Am și eu momentele mele, eu nu sunt de piatră. Dar, dacă îți dorești mai mult, trebuie să muncești, trebuie să lupți. Știu că poate este un clișeu ceea ce zic. Și poate mulți oameni mă consideră arogant sau... Nu. Ok, poate sunt arogant, dar nu este un clișeu. Chiar cu mâna pe inimă vă spun că dacă munciți și luptați și încercați să fiți mai buni pe zi ce trece, rezultatele vor veni. Chiar și în această țară, chiar și cu condițiile pe care le avem aici, chiar și cu toate problemele de care
ne lovim pe zi ce trece. Mulțumesc foarte mult, Alex. Chiar a fost o lecție de învățare aici, la fața locului, foarte intensă și sper că și pentru cei care ne urmăresc va fi la fel. Mulțumesc! Dacă această conversație ți-a oferit măcar o perspectivă nouă, sper să o dai mai departe către prietenii care s-ar putea bucura de ea. Apasă butonul de subscribe sau follow și lasă-ne un comentariu cu ideile valoroase cu care ai rămas în urma acestui dialog. Ne revedem în episodul următor, unde continuăm să descifrăm codul succesului pentru generația de mâine.